ziua! În urma solicitărilor multor dintre dumneavoastră care mi-au pus întrebarea în ceea ce privește modul în care se pot preschimba permisele românești în cele italiene sau în momentul în care este vorba de scadența de drept a permisului, deci practic ziua în care expiră permisele, sau cât privește naționalizarea mașinilor imatriculate în România prevăzută de lege în Italia, am să încerc să fac puțină lumină. De aceea am să încep în primul rând cu cei care sunt rezidenți în Italia și probabil unii dintre dânsii deci nu știu că prin legea italiană naționalizarea vehiculelor deținute de cetățenii din Europa, deci din comunitatea europeană, care au dobândit rezidență în Italia, este obligatorie. Practic se face referire aici la o întrebare pe care Ministerul Transporturilor a primit-o. Este vorba de o adresă din adresa numărul 38.271 din iunie 2007 privind normele corecte, privind sancțiunile care se aplică în cazul în care cetățenii din comunitatea europeană, care după ce au stabilit rezidența lor în Italia, continuă să circule cu vehiculele deținute fără să fi procedat la naționalizarea mijloacelor de transport, indiferent că sunt autoturisme sau cu o capacitate de transport mai mare. Practic, pe fondul problemei, Ministerul Transporturilor din Italia crede că împotriva acestor deținători ai acestor mijloace de transport, autoturisme, se aplică dispozițiile articolului 132 din codicele de la stradă, deci codul rutier italian, cât și a sancțiunilor prevăzute la capitolul 5 al aceluiași articol. Practic, în acest codice de la stradă se scrie negru pe alb faptul că un autoturism imatriculat într-o țară a Comunității Europene poate să circule în Italia, conform articolului 132, până la un an de zile, de când s-a dobândit rezidența sau de când a fost introdus pe teritoriul italian. De exemplu, un cetățean român care își transferă rezidența în Italia și își aduce autoturismul, el poate călători până la un an de zile cu numărul de imatriculare românesc, cu documentele emise din România, dar în această perioadă, deci în momentul în care se trece vama, da, această dată în care s-a introdus autovehicul trebuie demonstrată. Deci, practic, trebuie ca să primiți de la oficiul vamal, care îl găsiți chiar dacă nu se mai fac controale la frontieră, dumneavoastră să vă opriți acolo, să primiți un document care să ateste că dumneavoastră în acea zi ați intrat cu mașina imatriculată din România în Italia. În cazul în care dumneavoastră depășiți perioada aceasta de un an, atunci sunteți pasibili ca să fiți amendați și nu numai atâta, dar să vi se și sechestreze autoturismul. În ceea ce privește conversia sau obținerea după ce se produce, sau de fapt înainte de a se produce scadența permisului românesc, dacă doriți să vă convertiți permisul de conducere românesc în cel italian, vă furnizez următoarele informații. Deci, tot în ceea ce privește legislația scrisă în codice de la strada,
și în legislația italiană, unde se spune așa, că posesorul unui permis de conducere emis de un stat membru al Uniunii Europene poate conduce vehiculele pe teritoriul italian, pentru care are permisul în curs de valabilitate, fără o conversie prealabilă, până la un an de la rezidența în Italia. Pentru permisele emise de un stat membru al Comunității Europene, este recomandabil să se solicite în mod alternativ ori conversia, ori recunoașterea valabilității. De exemplu, în cazul în care este nevoie de un duplicat, o reînnoire și așa mai departe. În unele cazuri, motorizațiune civile vă pune un timbru care atestă faptul că este recunoscut pe teritoriul italian după ce a trecut acel an de când dumneavoastră aveți rezidență. Conversia constă practic în eliberarea unui nou permis de conducere. Practic, recunoașterea constă fie în aplicarea acelui cupon, deci este un cedolino micuț care se aplică pe permisul românesc, fie transformarea de care vă spuneam înainte. Conversia este posibilă datorită faptului că există un acord de reciprocitate. Acest acord de reciprocitate între România și Italia este din septembrie 2006. Întrebarea se pune: unde se face această cerere de conversie? Toate cererile de conversie se fac de regulă la birourile periferice ale Ministerului Infrastructurii și Transporturilor, adică motorizațiune civilă. Sau, în unele cazuri, există și posibilitatea să te adresezi unei școli de șoferi, unde veți face, bineînțeles, toată documentația, deci școala de șoferi vă va depune documentația și, bineînțeles, vizitele medicale. Întrebarea este, în cazul în care mergeți la motorizațiune civile, cum se face? În primul rând, este de completat un model. Modelul TT 2112, adică 2112, care îl găsiți disponibil la orice birou de la motorizațiune civilă. De asemenea, în momentul în care mergeți la motorizațiune civile, trebuie ca să aveți cu dumneavoastră o chitanță de plată de 29 de euro,24, tot depus în contul curent 4028. De asemenea, o altă chitanță de plată de 9 euro, depus în contul curent 9001. La fel, trebuie ca să depuneți și să aveți cu dumneavoastră permisul de conducere românesc, la fel, două fotografii recente, deci nu mai mult de 6 luni de când ați făcut fotografia, deci fotografiile să fie tip pașaport, care să aibă în spate un fundal alb, cu capul descoperit, așa, să aveți certificatul medical și o copie acestui certificat medical, așa, acest certificat medical să nu fie mai vechi de 6 luni de zile. Acest certificat medical se poate obține de la un medic care să facă referire la articolul 119 din codice de la strada, practic din codul rutier. În cazul în care certificatul medical nu este semnat, deci nici nu poate să fie autentificat. La fel, trebuie să fie scrise datele dumneavoastră anagrafice, iar în acest caz vine automat autentificat chiar acolo de către motorizațiune civilă. Pentru
cetățenii care nu sunt și nu fac parte din comunitatea europeană. În cazul în care aceștia doresc să-și preschimbe carnetul din țara respectivă în carnet italian, le trebuie următoarele documente. Permesul di soggiorno valabil, de asemenea carnetul de conducere emis de către țara care este din afara comunității europene. De asemenea, le trebuie o traducere legalizată a permisului de conducere, da, cu conformitatea traducerii textului original. Această traducere trebuie să fie certificată de către reprezentantul consulatului sau ambasadei italiene din statul din care a fost emis acel permis de conducere. De exemplu, pentru cetățenii moldoveni, deci ei trebuie să facă această traducere și să fie certificată de către consulatul sau ambasada italiană din Republica Moldova. Din nou, această certificare trebuie să fie validată și de către prefectura de domiciliu. La fel, trebuie ca să existe și vizita medicală și o fotocopie după documentul de identitate al interesatului. De asemenea, tot pentru dânsii, ce trebuie să facă? În primul rând să meargă ori la motorizațiile civile, cum am spus, pentru că este mult mai simplu, unde dânsii de data aceasta vor trebui ca să completeze modelul TT 746. De asemenea, și dânsii trebuie ca să aibă o declarație pe proprie răspundere, în care să ateste că au reședința legală în Italia, o chitanță de plată de 14 euro și 62 de cenți în contul 4028 și o altă chitanță de plată de 9 euro în contul 9001. Și bineînțeles carnetul eliberat din țara străină, care nu este din cadrul UE. Cum vă spuneam, din nou, același certificat medical emis de către un medic cu referire la articolul 119 din codul rutier. De aceea, pentru toată lumea care are nevoie de acel certificat medical, atât membrii statelor Comunității Europene, cât și cei din afara Comunității Europene, pot ca să obțină acel certificat medical și de la secțiunea medico-legală de competență teritorială, de la ASLU din provincia respectivă, de la serviciile de bază ale ASLU sau sunt și școli de șoferi care au medicii lor care pot să elibereze această adeverință medicală, care trebuie dusă, bineînțeles, deci la motorizațiune civilă. De asemenea, motorizațiunile civile se ocupă și cu eliberarea documentelor referitoare la vehicole, cum ar fi numele de imatriculare, în cazul în care, vă spuneam înainte, este de transferat, deci de naționalizat, practic, un autovehicul deținut de către un cetățean rezident în Italia după un an de zile, așa, și motorizațiunile civile se ocupă de absolut tot în ceea ce privește documentele care trebuie înaintate și de preschimbarea acestor certificate de imatriculare provenite din țările de din afara Italiei, în așa fel încât să se încadreze și să respecte normativa în vigoare în ceea ce privește codicele de la stradă. Sper că a fost interesant, de aceea am făcut video, pentru ca oricare dintre dumneavoastră care este interesat, și știu că sunteți foarte mulți, să poată să aibă la dispoziție acest video pentru a își nota tot ceea ce este necesar și să prezinte toate documentele de care are nevoie
pentru a nu se duce de mai multe ori să-și rezolve probleme.